O mamă singură, menajeră, a lăsat un om fără adăpost să doarmă în garaj. Fără să știe că e milionar, frigul de noiembrie își făcea simțită prezența pe străzile înguste din Cluj-Napoca, iar vântul ascuțit pătrundea prin hainele subțiri ale Irinei Munteanu în timp ce se grăbea spre casă. Avea 32 de ani, dar viața o îmbătrânise prematur, ridurile de oboseală îi marcau fața, iar mâinile îi erau aspre de la atâtea ore de spălat și șters prin casele străinilor. Își strângea geaca subțire la gât și accelera pasul pe strada Memorandumului, unde chiar și luminile de la geamurile călduroase păreau să-i amintească că ea nu avea parte de același confort. În geanta uzată își numărase banii de ziua aia, 25 de lei, din care 15 trebuiau să meargă la întreținere și restul la mâncarea pentru Andrei, băiețelul ei de 7 ani. Era obișnuită cu calculele astea crude, cu împărțitul banilor pe bucățele mici, ca să ajungă cumva până la sfârșitul lunii. Își amintea vremurile când era căsătorită și avea măcar iluzia unei stabilități, dar acum era doar ea împotriva lumii întregi. Pe aleea care ducea spre blocul ei vechi din Mănăștur, Irina observă o siluetă încolăcită lângă poarta de metal ruginită a garajelor. Era un bărbat de vârstă mijlocie, cu barba crescută și hainele murdare, tremurând de frig în timp ce încerca să se ferească de vântul care bătea prin crăpăturile din zid. Avea în jur de 40 de ani, dar era greu de spus exact. Frigul și viața grea îl marcaseră vizibil. Irina se opri pentru o clipă, simțind în piept acea durere familiară când vedea pe cineva și mai nenorocit decât ea. Știa că ar trebui să treacă mai departe, că avea destule probleme proprii, dar ceva în felul în care bărbatul își strângea genunchii la piept o făcu să ezite. Era un gest pe care l-a văzut de multe ori la propriul copil când avea coșmaruri sau când îi era frică. Omul acela nu părea amenințător, părea doar rupt de lume, abandonat și uitat de toți. Înainte să continuăm această poveste incredibilă, scrieți-ne din ce țară ne urmăriți, lăsați un comentariu și apăsați pe like pentru ca videoclipul să ajungă la cât mai mulți oameni. Abonați-vă la canal. Povestea de mâine este de neratat. Acum să continuăm. Irina se apropie încet de bărbat și când acesta ridică privirea spre ea, văzu în ochii lui o durere pe care o recunoștea prea bine. Nu era doar foamea sau frigul, era acea resemnare profundă a cuiva care nu mai speră la nimic. Îmi pare rău să te deranjez, șopti bărbatul cu o voce răgușită. Am încercat să găsesc un loc mai ferit de vânt, dar își lăsă cuvintele să se piardă în frigul nopții. Irina, simți cum îi se strânge inima. Știa ce însemna să nu ai unde să te duci, să depinzi de bunăvoința străinilor. Nu mă deranjezi, răspunse ea, surprinzându-se pe sine. Locuiești pe aici? Bărbatul clătină din cap, privind în jos. Nu locuiesc nicăieri. Sunt aici doar pentru o noapte dacă nu deranjez pe nimeni. Irina îl studie pentru câteva secunde. Avea ceva în felul de a vorbi, un accent care nu era de pe aceste meleaguri, dar era politicos și nu părea periculos. Irina își aminti cum se simțise ea când rămăsese însărcinată și fostul soț o părăsise, cum băteai la ușile rudelor și prietenilor cerând ajutor și cum majoritatea îți întoarceau spatele. Se gândi la Andrei, care dormea acasă la o vecină care avea grijă de el când ea lucra până târziu. Ce ar fi vrut ea să facă cineva pentru ei dacă ar fi fost în situația bărbatului din fața ei? Ascultă, îi spuse, deși vocea îi tremura puțin de emoție și de frigul care o cuprinse pe ambii. Am un garaj aici în spatele blocului. Nu e cald, dar măcar te ferești de vânt și de zăpadă. Poți să stai acolo peste noapte dacă vrei. Bărbatul o privi cu ochii mari, ca și cum ar fi auzit o minune. Vorbești serios? Nu vreau să-ți fac probleme cu vecinii sau... Irina ridică din numeri. Vecinii au destule probleme proprii ca să se uite la ale altora. Bărbatul care își spusese că îl cheamă Mihai, deși numele acela nu era complet adevărat, o urmă pe Irina, pe cărarea îngustă care ducea în spatele blocului. Garajul era mic și înghesuit, între alte construcții similare, cu ușa de metal care scârțâia când Irina o deschise cu cheia ruginită. În interior era întuneric aproape complet și mirosea a umezeală și a ulei vechi. Nu era mare lucru. Câteva unelte aruncate prin colțuri, o pătură veche pe care o folosea uneori când venea să-și depoziteze lucrurile de iarnă și un scaun din plastic crăpat. Nu e Palatul Buckingham, spuse Irina cu un zâmbet trist, dar e mai bine decât pe afară în frigul ăsta. Se aplecă și ridică pătura scuturând-o de praf. Ține,
Poți să te învelești cu asta. E curată, doar că n-am mai folosit-o de mult. Bărbatul lua pătura cu mâinile tremurânde și Irina a văzut că ochii îi se umpleau de lacrimi. De ce faci asta pentru mine?" întrebă el, privind-o cu o expresie pe care Irina nu o putea descifra complet. Nu mă cunoști, nu știi nimic despre mine. Aș putea fi oricine." Irina se gândi la întrebarea asta pentru o clipă, apoi răspunse simplu, pentru că și eu am fost în situații în care aveam nevoie de ajutorul cuiva. Și pentru că mama m-a învățat că Dumnezeu ne vede pe toți, indiferent de cât de jos am ajuns. Nu era o femeie foarte religioasă, dar credea în bunătate și în faptul că ce dai se întoarce la tine într-un fel sau altul. Plus că, adăugă ea cu un surâs obosit, frigul ăsta nu ține seama de portofel. Afară îngheață și bogatul și săracul la fel. Bărbatul o privi în tăcere pentru câteva secunde, apoi spuse încet, mulțumesc, nu știu cum să-ți mulțumesc pentru asta. Irina își scoase din geantă un pachet cu 2 sandvișuri pe care și le pregătise pentru a doua zi la lucru și îi le întinse bărbatului. Ia și astea, am mai multe acasă, minți ea, pentru că știa că n-avea să aibă ce să mănânce a doua zi la serviciu, dar foamea lui îi părea mai urgentă decât a ei. Nu pot să iau mâncarea ta, protesta el, dar stomacul îi făcu un zgomot care îl trădă. Ba, poți și o să o iei, insistă Irina, cu un ton ferm, dar blând. Și nu vreau să aud discuții pe tema asta. Îi mai dădu și o sticlă mică cu apă pe care o avea în geantă. Mâine dimineață o să plec la serviciu în jurul orei 7. Dacă vrei să pleci până atunci, nu-i problemă. Dacă nu, încearcă să nu faci zgomot că vecinii au somnul ușor și le place să se plângă. În timp ce se pregătea să plece, Irina se întoarse spre bărbatul care acum se așezase pe podeaua rece a garajului, învăluindu-se în pătură și desechidând cu grijă unul din sandviciuri. Cum te cheamă?" întrebă ea, pentru că îi părea nepoliticos să plece fără să știe. Mihai, răspunse el după o mică ezitare. Mihai Popescu. Numele îi suna fals chiar și ei, dar nu comenta. Toată lumea avea dreptul să-și păstreze secretele. Eu sunt Irina Munteanu și Mihai? El ridică privirea spre ea. Da? Dacă ai nevoie de ceva în timpul nopții și e urgent, apartamentul meu e la etajul 3, ușa cu numărul 21. Dar sper să nu fie cazul. Bărbatul dădu din cap și ea a văzut din nou acea expresie ciudată în ochii lui, ca și cum ar fi vrut să-i spună ceva important, dar se abținea. Irina închise ușa garajului în spatele ei și se îndreptă spre bloc, simțind pe umeri greutatea zilei și a deciziei pe care tocmai o luase. Se gândea la Andrei, care o aștepta probabil să se întoarcă, la facturile neplătite de pe masa din bucătărie, la serviciul de a doua zi, unde trebuia să spele podelele unei vile mari din Grigorescu, unde proprietarii o tratau ca pe o mobilă. Viața ei era o succesiune nesfârșită de zile grele, fără vacanțe, fără surprize plăcute, fără momentele acelea mici de fericire pe care le vedea la alții. Dar în seara asta, ajutând un străin care părea și mai nenorocit ca ea, simțise ceva care nu mai simțise de mult timp. Simțise că face ceva care conta cu adevărat. Nu știa de ce, dar gestul acela simplu îi dăduse o mică speranță că poate lumea nu e chiar atât de rea pe cât pare uneori. Când ajunse în apartamentul ei de 2 camere de la etajul 3, Irina a găsit totul în liniștea obișnuită a serii. Andrei dormea în patul mic din camera ei, cu fața îngropată în pernă și mâna strângând un ursuleț de pluș pe care îl avea de când era foarte mic. Își scoase încet pantofii ca să nu-l trezească și se duse în bucătărie, unde masa era plină cu facturile de plată, curentul, gazul, întreținerea, toate cu termen depășit. Își număra din nou banii din geantă, 25 de lei, din care acum nu mai avea sandviciurile pentru a doua zi. Se așeză pe scaunul din bucătărie și își puse capul în mâini, simțind greutatea obiciturii sale zilnice. La televizorul din camera de zi se auzeau știrile de seară. Vremea rece va continua în următoarele zile, cu temperaturi de până la -10 grade în Transilvania. Își aminti de bărbatul din garaj și, sperând că pătura pe care i-o dăduse era destul de groasă pentru noaptea care se anunța glacială. În garajul rece și întunecat, bărbatul pe care Irina îl cunoștea drept Mihai stătea cu spatele rezemat de peretele umed și privea prin mica fereastră murdară cum se aprindeau și se stingeau luminile din blocurile din jur. Își terminase unul din sandviciuri încet, savurând fiecare mușcătură ca și cum ar fi fost o masă de Crăciun. Nu mâncase nimic cald de 3 zile și gestul acelei femei
îl emoționase până la lacrimi. Victor Radu, acesta era adevăratul lui nume, își amintea când avea birouri cu vedere la oraș, când mânca în restaurante scumpe și când oamenii se înclinau în fața lui pentru o favoare sau un contract. Acum, învăluit într-o pătură veche care mirosea a naftalină. Într-un garaj umed dat lui de o femeie care probabil câștiga într-o lună cât el cheltuia odinioară pe o cină, simțea o căldură în suflet pe care nu o mai simțise de luni de zile. Își scoase din buzunarul hainei Murder un telefon scump, ultimul lucru rămas din viața lui de dinainte, și privi ecranul fără să-l aprindă. Avea numerele celor mai influenți oameni din România în acel telefon, dar nu mai sunat pe niciunul de luni întregi. În camera ei, Irina se pregătea pentru culcare, gândindu-se la ziua de mâine, care se anunța la fel de grea ca toate celelalte. Trebuie să se trezească la 5:30, să-l pregătească pe Andrei pentru școală, să-l ducă la vecina care avea grijă de el înainte de program și apoi să meargă la serviciu unde să spele și să șteargă pentru oameni care câștigau într-o zi cât ea într-o lună întreagă. Își puse cămașa de noapte și se uită pe fereastră spre garajele din spate, întrebându-se dacă bărbatul acela doarme sau tremură de frig în beznă. Nu știa de ce, dar simțea că gestul ei din seara asta nu era doar o simplă faptă bună. Era ceva mai mare, ceva care avea să-i schimbe viața într-un fel pe care încă nu-l înțelegea. Își făcu semnul crucii, ca de obicei înainte de culcare, și se rugă pentru familia ei, pentru sănătatea lui Andrei și pentru primul dată în viață se rugă și pentru un străin, pentru bărbatul din garaj, care părea să ascundă în spatele ochilor lui o durere mai mare decât a ei. O mică pauză în poveste. Vreau să vă întreb ce părere aveți despre ea. Lăsați un comentariu. Și încă ceva. Apăsați pe butonul îmi place ca această poveste să ajungă la mai mulți oameni și abonați-vă la canal, pentru că mâine avem alte povești. Iar acum să continuăm povestea. A doua zi dimineața, când Irina cobora scările blocului cu Andrei de mână pentru a-l duce la școală, văzu că ușa garajului era încuiată și părea că bărbatul plecase. Simți o ușurare amestecată cu o ciudată dezamăgire. Sperase să-l mai vadă, să știe că e în regulă după noaptea aceea geroasă. Andrei, un băiat vorbăreț cu ochii vii și părul rebel, îi povestea despre o problemă de matematică pe care nu reușise să o rezolve. Mama, de ce unii oameni au case mari și alții dorm afară?" întrebă el deodată și Irina realiză că probabil văzuse ceva. Viața nu e întotdeauna dreaptă, drăguțul meu," răspunse ea, strângându-i mâna mai tare. Dar asta nu înseamnă că nu trebuie să fim buni cu toți oamenii, indiferent de cât de puțin sau cât de mult au. Îl sărută pe frunte când ajunseră la școală și îl privi cum intră pe poarta din fier forjat, gândindu-se că nu voia ca Andrei să crească, înțelegând prea devreme cât de cruntă poate fi lumea. La serviciu în vila din cartierul Grigorescu, unde lucra de 3 ani, Irina se chinuia să spele pardoseala din marmură a holului mare, în timp ce doamna Ionescu, proprietara casei, vorbea la telefon cu voce tare despre o vacanță scumpă în Maldive. Era o femeie în jur de 50 de ani, întotdeauna îmbrăcată elegant, cu unghii perfecte și o atitudine care îi făcea pe cei din jur să se simtă mici și neimportanți. "Irina!" strigă ea brusc, întrerupându-și convorbirea. "Atenție la vaza aia din cristal! Costă mai mult decât salariul tău pe 3 luni." Irina înghiți în sec și continuă să spele, obișnuită cu remarcile acestea, care o făceau să se simtă ca o nimic. Știa că vaza aceea costa într-adevăr foarte mult. Văzuse eticheta cu prețul într-o zi și era cât câștiga ea pe jumătate de an. Își aminti de bărbatul din garaj și de cum îi vorbise cu respect, ca și cum ar fi avut valoare, și simți o căldură în piept, care o ajută să treacă peste umilința zilnică. În următoarele 3 zile, Irina nu-l mai văzu pe Mihai, dar în fiecare seară când trecea pe lângă garaj, observa mici semne că cineva fusese acolo. Bucăți de hârtie curățate, o sticlă de plastic strânsă frumos într-un colț, chiar și puțină mătură făcută în jurul ușii. Era clar că omul acela avea o educație și un respect pentru proprietatea altora pe care nu-l vedea prea des. A 4-a zi, când se întorcea de la cumpărături cu 2 plase grele, îl găsi în fața blocului, stând pe o bancă și privind spre cer. Părea mai curat, probabil găsise undeva să se spele, și barba îi era tunsă cumva. "Bună seara, doamna Irina!" o salută el politicos, ridicându-se de pe bancă. "Voiam să vă mulțumesc din nou pentru tot ce ați făcut pentru mine. Nu am cum să vă întorc bunătatea."
Irina puse plasele jos pentru o clipă și îl privi. Avea ceva în felul de a vorbi care nu se potrivea cu imaginea unui om străzii. Cuvintele îi erau alese cu grijă, iar tonul avea o cultură pe care nu reușea să o identifice. "Cum vă simțiți?" întrebă ea, studiindu-i fața. "Mai bine, mulțumesc dumneavoastră. Am dormit în garaj în ultimele nopți, sper că nu vă deranjează. Încerc să găsesc de lucru, să-mi revin cumva pe picioare." Irina dădu din cap înțelegător. "N-aveți de unde să vă deranjez. Dar mâncați ceva? Aveți bani de mâncare?" Întrebarea ei era directă, fără menajamente, pentru că știa cum era să ai stomacul gol și să te prefaci că totul e în regulă. Mihai ezită pentru o clipă. "Mă descurc cumva. Găsesc câte ceva de muncă prin piață, câte o zi pe aici, câte o zi pe colo." Irina văzu în ochii lui acea mândrie amestecată cu rușinea de a fi ajuns să depindă de milostenia altora. "Veniți sus," spuse ea deodată, surprinzându-i pe amândoi. "Am făcut ciorbă de legume și e prea multă pentru mine și Andrei. Și oricum trebuie să urc plasele astea la etajul 3. În apartamentul ei mic, dar curat, Mihai păru încurcat și fascinat în același timp. Privea cu atenție fiecare detaliu. Pozele cu Andrei lipite pe frigider, cărțile de la biblioteca publică strânse frumos pe un raft improvizat, florile de la fereastră îngrijite cu drag, deși ghivecele erau din plastic. "Aveți o casă frumoasă," spuse el sincer, și Irina râse puțin amar. "E mică și mobilele sunt vechi de când lumea, dar e a noastră." Îi puse în față un bol cu ciorbă fierbinte și câteva felii de pâine, iar când îl văzu cum mănâncă, încet, ca și cum ar fi savurat fiecare lingură, realiza cât de flămând trebuie să fi fost. Andrei sosise de la școală și îl privea pe Mihai cu curiozitatea specifică copiilor. "Ești prieten cu mama?" întrebă el direct. "Da," răspunse Mihai după o mică ezitare. "Mama ta e o doamnă foarte bună." Copilul dădu din cap mulțumit și își scoase temele ca să le facă la masa din bucătărie. În timp ce Andrei își făcea temele, Irina și Mihai vorbeau încet în bucătărie, ea spălând vasele, iar el ajutând-o să le șteargă. "Aveți familie pe undeva?" întrebă ea. Mihai se opri din șters pentru o clipă și privi pe fereastră. "Aveam o soție și o fiică, dar am pierdut-o pe fiica mea într-un accident de mașină acum 2 ani. După asta, soția mea nu a mai putut să mă privească fără să-și amintească de Elena. Așa o chema pe fiica noastră. A plecat în Germania, la sora ei. Nu am mai vorbit de atunci." Vocea îi tremura ușor când vorbea și Irina simți cum îi se strânge inima. "Îmi pare foarte rău," șoptia. "Nu știam." "Cum să știți? Și oricum, nu-mi place să vorbesc despre asta. Prefer să uit." Irina înțelese atunci de ce se ascundea pe străzi, de ce fugea de propria identitate. Era un om care înnota în propriile regrete și care credea că dacă dispare din lumea lui de dinainte, poate durerea o să dispară și ea. A doua zi, când Irina ajunse la serviciu, găsi atmosfera din vila doamnei Ionescu mai tensionată ca de obicei. Proprietara vorbea agitat la telefon cu cineva despre niște documente pierdute și despre o întâlnire importantă care se amânase. "Irina!" strigă ea când o văzu. "Azi trebuie să fii foarte atentă la curat. Îmi vine un client foarte important și vreau ca totul să fie perfect. Și nu uita și azi plătesc cu întârziere, că am avut niște cheltuieli neprevăzute." Irina simți cum îi se înțeapă stomacul. Banii aceștia întârziați însemnau că nu putea să plătească întreținerea la timp din nou, ceea ce însemna amenințări de la administrator și rușinea de a fi cunoscută ca cea care nu-și plătește datoriile. Dar nu spuse nimic. Știa că protestele nu serveau la nimic și că își putea pierde locul de muncă pentru mult mai puțin decât atât. Își înghiți mândria și merse să facă curățenie în toată casa cu atenția unui chirurg, pentru că nu-și putea permite să facă vreo greșeală. În după amiaza acelei zile, în timp ce Irina spăla geamurile din livingul mare al vilei, auzi soneria de la poartă și vocea doamnei Ionescu vorbind cu cineva în curtea din față. Prin geamul pe care îl curăța, văzu o mașină neagră scumpă parcată în fața casei și un bărbat în costum elegant coborând din ea. Nu putea să-i vadă fața de la distanța aceea, dar îi era familiar cumva felul în care se mișca. Doamna Ionescu îl conducea spre casă, gesticulând nervos și vorbind repede despre niște contracte și despre o problemă care trebuia rezolvată urgent. "Domnul Radu, vă rog să-mi dați încă o șansă," o auzi spunând. "Știu că am întârziat cu documentele, dar vă asigur că totul va fi în regulă până mâine." Irina se înțepeni când auzi numele acela.
Radu. Era un nume comun în România, dar ceva în felul în care suna îi trezea o vagă amintire. Când bărbatul în costum intră în living, Irina era cu spatele la ușă, concentrată să termine de șters geamul fără să lase urme. Auzi pașii pe parchetul scump și vocea doamnei Ionescu care continua să se justifice pentru întârzierea din contract. Doamna Ionescu, auzi o voce familiară spunând, problemele dumneavoastră nu mă privesc. Eu am nevoie de acele documente azi, nu mâine. Irina se întoarse încet și respirația îi se opri în piept. În costumul elegant, cu părul tuns și barba tunsă, frumos, cu o expresie rece și autoritară pe față, stătea Mihai, bărbatul din garajul ei. Doar că acum părea cu totul altă persoană. Ochii lui întâlniră ochii ei pentru o fracțiune de secundă și văzu în ei o spaimă pe care nu o înțelegea. Nu spuse nimic, nu făcu niciun gest de recunoaștere, dar atmosfera din cameră se încărcă deodată de o tensiune pe care doamna Ionescu nu o putea explica. Doamna Ionescu observă schimbul de priviri dintre cei doi și îi văzu pe amândoi înțepeniți ca statuile. Irina, du-te să faci curățenie în altă parte, spuse ea aspru, simțind că ceva perturbă atmosfera întâlnirii ei importante. Nu vezi că sunt ocupată cu domnul Radu? Irina, simți cum îi se înroșesc obrajii de rușine și mânie în același timp. Radu. Acum înțelegea de ce numele îi sonase familiar când îl auzise mai devreme. Bărbatul acela era Victor Radu, unul dintre cei mai bogați oameni de afaceri din Cluj, despre care citise în ziare și pe care îl văzuse la televizor. Și ea, prostul satului, îi dăduse de mâncare în apartamentul ei și îi oferise garajul ca și cum ar fi fost un cerșetor adevărat. Simțind că obrajii îi ard de umilință, strânse urgent laveta și sticla cu soluție de geam și se grăbi să iasă din cameră. Dar înainte să apuce să plece, auzi vocea lui Victor spunând rece, nu-i nimic, doamna Ionescu, să termine ce are de făcut. Era o comandă, nu o sugestie, și tonul lui avea acea autoritate pe care o auzise de atâtea ori la televizor când vorbea despre afacerile lui. Irina rămase în cameră, dar se întoarse cu spatele la ei și continua să șteargă geamul cu mișcări nervoase, în timp ce inima îi bătea ca nebuna. Auzi conversația lor despre niște terenuri pe care doamna Ionescu vroia să le vândă și despre documentele care întârziaseră din cauza unor probleme birocratice. Victor vorbea cu autoritatea cuiva obișnuit să fie ascultat, fără să ridice vocea, dar cu o fermitate care făcea pe oricine să înțeleagă cine era șeful. Aveți până mâine la ora 12 să-mi aduceți actele în regulă, spuse el în cele din urmă. Altfel, înțelegerea noastră se anulează automat. Doamna Ionescu începu să protesteze, să se roage, să promită că totul va fi gata. Dar Victor se ridicase deja de pe scaun. Irina simțea privirile lui asupra ei în timp ce strângea documentele de pe masă. Și rușinea o cuprinsese atât de tare încât avea impresia că toată lumea putea să-i vadă umilința pe față. Cum putuse să fie atât de naivă să creadă că un milionar ar dormi într-adevăr în garajul ei din milă? Când Victor se pregătea să plece, se opri în dreptul Irinei, care încă șterge geamul cu mișcări mecanice, încercând să pară ocupată și să evite să se uite la el. Scuzați-mă, spuse el încet într-un ton diferit de cel cu care vorbise cu doamna Ionescu. Irina se întoarse și îl privi în ochi pentru prima dată de când îl recunoscuse. Văzu în privirea lui o expresie pe care nu știa cum să o interpreteze. Nu era mila, nu era superioritatea pe care o aștepta, ci ceva care semăna cu regretul? Da, răspunse ea, încercând să-și țină vocea calmă. Mulțumesc pentru tot, spuse el. Și ea realiză că se referea la garaj, la mâncare, la tot ce făcuse pentru el în ultimele zile. Doamna Ionescu îi privea confuză, neînțelegând despre ce vorbeau, dar Irina simți cum mânia începea să ia locul rușinii. Cum îndrăznea să-i mulțumească, de parcă ar fi fost vreo favoare pe care i-o făcuse lui, când de fapt el se juca cu ea și cu bunătatea ei. Cu plăcere, răspunse Irina cu un zâmbet forțat care nu-i ajungea la ochi. Mi-a făcut plăcere să ajut pe cineva nevoiaș. Accentuă cuvântul nevoiaș într-un fel care făcu pe Victor să tresară vizibil. Știa că ea știa cine era el cu adevărat și amândoi știau că minciuna lui fusese descoperită. Doamna Ionescu se uită de la unul la altul, simțind tensiunea dintre ei, dar fără să înțeleagă de unde venea. Vă cunoașteți?" întrebă ea suspicioasă. Nu,"
răspunse Victor repede. Doamna doar își face treaba foarte bine. Se îndreptă spre ușă, dar se opri din nou și se întoarse spre Irina. Poate ne vom mai vedea, spuse el, și în vocea lui era ceva care suna ca o întrebare, ca o speranță. Irina nu răspunse nimic, doar continua să-l privească cu o expresie neînțeleagă pe care el nu putea să o descifreze. Era supărată, dezamăgită, umilită, dar mai era și ceva în privirea ei care îl făcea să se simtă mai vinovat decât se simțise vreodată în viață. După ce Victor plecase, doamna Ionescu se întoarse spre Irina cu o expresie ciudată pe față. De unde îl cunoști pe domnul Radu?" întrebă ea suspicioasă. Și nu-mi spune că nu-l cunoști, că am văzut cum v-ați uitat unul la altul." Irina continua să șteargă geamul, deși acesta era curat de mult timp. Nu-l cunosc," răspunse ea. Poate mă confundă cu altcineva." Dar doamna Ionescu nu se lăsa înșelată atât de ușor. Era o femeie care trăia din combinații și din oportunități și instinctul ei îi spunea că acolo era ceva care putea să-i fie util. Ascultă bine, Irina," spuse ea venind mai aproape. Dacă ai vreo legătură cu domnul Radu, oricât de mică, trebuie să mă ajuți să rezolv problema cu documentele astea. El poate să-mi facă viața un iad dacă se supără pe mine." Irina se întoarse și o privi cu o expresie care o făcu pe doamna Ionescu să facă un pas înapoi. Eu nu am nicio legătură cu nimeni, doamna Ionescu. Sunt doar femeia de serviciu care spală podelele dumneavoastră." În seara aceea, când Irina se întoarse acasă, găsi garajul gol și curat, de parcă nimeni nu dormise acolo vreodată. Nu era nicio urmă a prezenței lui Victor, nici măcar pătura pe care i-o dăduse nu mai era acolo. Se simțea ca o prostă pentru că sperase, într-un colț mic al inimii ei, să-l găsească acolo ca să poată să-l înfrunte, să-i spună ce gândea despre minciuna lui. Își aduse aminte cum îi vorbise cu respect, cum o mulțumise pentru fiecare mică atenție, cum părea atât de recunoscător pentru un bol de ciorbă și o pătură veche. Totul fusese o minciună, un joc cruel, pentru un om care avea probabil mai mulți bani decât putea ea să-și închipuie. Își aminti cum îi spusese că a pierdut o fiică și că soția îl părăsise. Și se întrebă dacă măcar asta era adevărat, sau dacă și povestea aceea era inventată să o facă să-l compătimească și mai mult. Simțea că bunătatea ei fusese călcată în picioare și că naivitatea ei fusese transformată într-o batjocură. Sus, în apartament, Andrei o întrebă despre domnul Mihai și de ce nu mai venea să mănânce cu ei. Irina nu știa ce să-i răspundă fără să-l mintă, dar fără să-i distrugă și credința în oameni. A trebuit să plece, drăguțul meu," spuse ea în cele din urmă. Avea niște treburi importante de rezolvat. Îmi părea simpatic," spuse Andrei. Și părea trist. Sper să se întoarcă." Irina îl strânse la piept și simți cum ochii îi se umpleau de lacrimi. Copilul ei avea o inimă pură și vedea doar binele din oameni, iar ea nu voia să-i spună încă că lumea era plină de oameni care se jucau cu sentimentele altora. Și mie îmi părea simpatic," șoptia, pentru că, într-un fel ciudat, era adevărat. În ciuda minciunii, în ciuda umilirii, ceva din bărbatul care dormise în garajul ei îi rămăsese în inimă și asta o făcea să se simtă și mai confuză și mai dureroasă. A doua zi, la serviciu, doamna Ionescu era într-o stare și mai proastă decât de obicei. Primise un telefon de la biroul lui Victor, prin care era anunțată că dacă nu aducea documentele până la ora 12, contractul se anula definitiv. Era o pierdere enormă pentru ea. Un teren care putea să-i aducă o avere, dar care acum părăsea să-i scape printre degete din cauza unor formalități birocratice. Irina, strigă ea când o văzu, trebuie să-mi spui adevărul despre domnul Radu. Văd că te cunoaște, că v-ați vorbit ieri. Poate poți să-l convingi să-mi dea încă o zi. Irina o privi cu o expresie pe care doamna Ionescu nu o mai văzuse la ea niciodată. Nu era submisiunea obișnuită, ci ceva care semăna cu mânia. V-am spus ieri că nu-l cunosc, răspunse ea răspicat, și chiar dacă l-aș cunoaște, nu înțeleg de ce ați crede că ar asculta de o femeie de serviciu. Tonul ei avea ceva care o făcu pe doamna Ionescu să realizeze că Irina nu mai era dispusă să fie călcată în picioare ca până atunci. În timp ce Irina spăla bucătăria, auzi din nou soneria de la poartă și vocea doamnei Ionescu vorbind agitat cu cineva în curtea din față. Prin fereastră văzu aceeași mașină neagră scumpă și silueta lui Victor coborând din ea. De data asta însă nu mai avea costumul elegant. Era îmbrăcat simplu, cu o jachetă de piele și blugi, și părea mai degrabă bărbatul pe care îl cunoscuse ea
decât omul de afaceri rece de ieri. Doamna Ionescu gestila nervos și vorbea repede, încercând să-l convingă să intre în casă, dar Victor părea să caute ceva cu privirea. Sau pe cineva. Când ochii lui se opriră asupra ferestrei bucătăriei unde stătea Irina, se uită drept în ochii ei pentru câteva secunde. Apoi spuse ceva doamnei Ionescu, care o făcu pe aceasta să se întoarcă și să privească și ea spre fereastră. Irina se retrase rapid din vedere, dar era prea târziu. Amândoi o văzuseră și acum știa că Victor venise acolo nu pentru documentele întârziate, ci pentru ea. Victor intră în casă împreună cu doamna Ionescu, care vorbea în continuu despre problemele ei cu actele și despre cât de importantă era tranzacția aceea pentru ea. Dar el părea să nu o asculte. Privea prin casă de parcă ar fi căutat pe cineva și când ajunse în pragul bucătăriei unde Irina spăla vasele cu spatele la ei, se opri. "Îmi permiteți să vorbesc cu doamna pentru câteva minute?" întrebă el politicos. Doamna Ionescu îi privi pe amândoi cu suspiciune crescândă. "Pentru ce aveți nevoie să vorbiți cu femeia de serviciu?" Victor ezită pentru o clipă, apoi răspunse ceva care o șocă pe doamna Ionescu și o făcu pe Irina să înțepenească. "Pentru că doamna aceasta m-a salvat în noaptea când am crezut că nu mai am pentru ce să trăiesc și îi datorez mai mult decât poate să înțeleagă vreodată." Doamna Ionescu se uită de la Irina la Victor cu ochii mari, încercând să înțeleagă ce se întâmpla în casa ei. "Nu înțeleg nimic," spuse ea confuză. "Despre ce salvare vorbiți?" Victor o ignora complet și se îndreptă către Irina, care încă stătea cu spatele la ei, cu mâinile tremurânde pe marginea chiuvetei. "Irina, te rog să te uiți la mine," spuse el încet. "Știu că am mințit, știu că ai tot dreptul să fii supărată pe mine, dar vreau să-ți explic de ce am făcut asta." Irina se întoarse încet și pe fața ei era o expresie amestecată de durere și mânie. "De ce?" întrebă ea cu vocea tremurând. "De ce te-ai jucat cu mine? Crezi că e amuzant să te prefaci că ești sărac și să vezi cum o proastă de femeie de serviciu își rupe sufletul să te ajute?" Lacrimile îi curgeau pe obraj, dar vocea îi era fermă. Victor simți cum fiecare cuvânt îl lovea ca un pumnal, pentru că știa că merita fiecare reproș. "Nu m-am jucat cu tine," răspunse Victor și vocea lui suna ruptă de emoție. "Am ajuns pe străzi pentru că după ce mi-am pierdut fiica am avut o depresie așa de mare încât am vrut să dispar din lumea asta. Am lăsat toate afacerile în grija avocaților și am plecat să umblu fără țintă, să dorm pe unde apucam, să fiu nimeni și nimic. Când m-ai găsit în seara aceea, tremuram de frig și de foame de 3 zile și chiar eram gata să mor." Se opri și-și șterge ochii care se umpleau de lacrimi. "Tu m-ai salvat fără să știi cine sunt, fără să vrei ceva în schimb. Mi-ai dat mâncare, un loc cald și, mai important, mi-ai vorbit ca și cum aș fi avut valoare. Nu știi cât de mult timp nu mă mai uitase nimeni în ochi așa cum te-ai uitat tu." Doamna Ionescu asculta cu gura căscată, realizând încet că femeia ei de serviciu știa secrete despre cel mai bogat om din Cluj, pe care ea nici măcar nu le bănuia. Irina îl privea pe Victor și vedea în ochii lui aceeași durere pe care o recunoscuse în prima seară, doar că acum înțelegea mai bine de unde venea. "Atunci de ce nu mi-ai spus adevărul?" întrebă ea mai încet. "Pentru că mă rușinam," răspunse el sincer. "Mă rușinam că un om cu toate posibilitățile din lume ajunsese să se compadă pe sine într-atât încât să-și părăsească copilul, pentru că am mai avut un băiat mai mic care a rămas cu mama lui în Germania. Mă rușinam că în timp ce tu te chinui să câștigi bani pentru copilul tău, eu aruncasem totul pentru că nu puteam să suport durerea." Se apropie de ea cu un pas. "Și când am văzut cât de bună ești, cât de pură e inima ta, am vrut să rămân în lumea aceea unde eram doar Mihai, un om obișnuit care era îngrijit de o femeie extraordinară. Nu voiam să mă întorc la lumea mea, unde toți oamenii vor ceva de la mine." Doamna Ionescu realiză deodată că asista la o confesiune care putea să-i schimbe complet viața și se întrebă cum să profite de situația aceasta. "Doamna Ionescu," se întoarse Victor spre proprietara casei, "contractul nostru se anulează. Nu pentru documentele întârziate, ci pentru că tocmai am auzit cum îi vorbiți doamnei Irina." Tonul lui era din nou rece și autoritar. O femeie care are atâta bunătate în inimă nu merită să fie umilită de nimeni. Doamna Ionescu încercă să protesteze, să se justifice, dar Victor ridică mâna să o oprească. "Nu vreau să aud nimic și mai mult de atât,
Doamna Irina nu va mai lucra pentru dumneavoastră din ziua de azi. Se întoarse spre Irina, care îl privea confuză. Dacă îmi permiți, vreau să-ți ofer un loc de muncă la una din companiile mele. Salariu bun, program normal, respect din partea colegilor și poate poți să mă ajuți să mă întorc la viață. Irina îl privea în tăcere și pe fața ei se bătea o luptă între speranță și neîncredere. De ce ai face asta pentru mine? Victor zâmbi pentru prima dată de când se cunoscuseră. Pentru că tu m-ai învățat că în lumea asta mai există oameni care dau fără să ceară nimic în schimb. Și pentru că vreau să fiu din nou omul pe care l-ai văzut tu în mine. 3 luni mai târziu, Irina lucra ca asistent personal într-o companie mare din centrul Clujului, cu un salariu care îi permitea să se mute cu Andrei într-un apartament mai mare și să nu-și mai facă griji pentru facturile de plată. Victor își reluase treptat activitățile, dar cu o perspectivă complet schimbată. Înființase o fundație pentru ajutorarea familiilor sărace și petrecea timp regulat cu Andrei, care îl privea ca pe un tată. Într-o seară, când stăteau amândoi pe banca din fața blocului nou unde se mutase Irina, Victor îi spuse: „Știi că tu mi-ai salvat viața în seara aceea, nu?” Irina zâmbi și îl privi în ochi. „Și tu mi-ai schimbat viața complet. Cred că ne-am salvat unul pe celălalt.” În depărtare, Andrei se juca în parcul nou amenajat, iar sunetul râsului lui umplut aerul rece al serii de noiembrie. Victor își dădu seama că pentru prima dată de la moartea Elenei se simțea din nou acasă într-o lume care merita să fie trăită. Dacă această poveste v-a emoționat sau v-a făcut să reflectați, lăsați un like și scrieți în comentarii ce v-a impresionat cel mai mult. Vrem să știm părerea voastră. Nu uitați să vă abonați la canal. Vă mulțumim și ne vedem în următoarea poveste.